Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. Astăzi vom încerca modificarea și îmbunătățirea unui încărcător foarte ieftin care se intitulează a fi de 33 de W, deoarece în starea actuală nu e sigur de utilizat. Bineînțeles că puterea reală e mai mică, dar mai multe detalii și teste vedeți în primul clip, aveți link în descriere. Înainte de a trece la modificări, vom măsura ripple-ul cu osciloscopul, la 5V bineînțeles. Prima dată în gol, fără nicio sarcină pe ieșire, se vede că avem 0 A. Avem un ripple, niște impulsuri în gol de aproximativ 600-700 de mV vârf la vârf. Frecvența de 300-400 de Hz, ceva gen. Iar acum la un curent de 1 A. Avem un ripple de 700 și ceva de milivolți vârf la vârf, frecvența de aproximativ 5 kHz și la 2 A, de peste 1 V vârf la vârf, foarte mare ripple aici, frecvența de aproximativ 8-9 kHz. Ar putea să se îmbunătățească și la înlocuirea acelui condensator electrolitic clasic cu unul electrolitic cu polimer. Prima modificare pe care o voi face este înlocuirea a doi condensatori, unul ceramic, clasă Y1 de protecție și un condensator electrolitic cu polimer, mult mai bun față de un condensator electrolitic clasic. Bineînțeles că și prețul e un pic mai ridicat la cel cu polimer. Să vi arăt mai aproape. Condensatorul ceramic, ideea este că acesta când se defectează nu intră în scurt, foarte important. Și condensatorul cu polimer, acesta, să punem niște fluduri proaspăt, să scădem temperatura de topire. Că este de acum. Gata, condensatorul a ieșit. Condensatorile au fost scoase, acesta și celălalt. La acesta clasă de protecție Y1 e puțin mai mare, la 400 de V. Puteam să iau și la 250 de V, dar nu știu ce naiba a fost în capul meu. În cap e și cel de față. Cam așa. Ați văzut cum am rezolvat. Iar celălalt, electrolitic cu polimer, avem grijă că partea roșie reprezintă minusul, plusul pe seal screen, minusul hașurat. Cam așa. Nu mai pun suportul, că o să le lipesc și așa. Să măsurăm din nou ripple-ul, de data aceasta după ce am înlocuit cei doi condensatori. În privința ripple-ului se va vedea diferență pentru că am înlocuit condensatorul de filtrare de pe ieșire. Trebuie să vă spun că e prima dată când testez practic înlocuirea unui condensator electrolitic cu unul cu polimer. Oba, diferențele sunt mari. Frecvența, da, e aceeași, cam aia e, însă a scăzut ripple-ul. Parcă aveam 700, 600 înainte, acum avem 200 și ceva. 200 până în 400 mV vârf la vârf. Și asta este în gol. Hai să vedem la 1 A. Mult mai bine. 500-600 de mV vârf la vârf. Să vedem și la 2 A. 800-900 mV. E mult mai bine față de cum era înainte. Aș putea să-l las așa, dar eu o să merg mai departe. Pentru a îmbunătăți ripple-ul și mai mult, o să adaug un filtru LC trece jos, un inductor de aproximativ 87 microhenry. Să nu uit să-l măsor cu LCR-metru, să vedeți cât are. Aproximativ 87-88 microhenry. Aș fi putut să bobinez mai mult toroidalul de față. E un toroidal tip Sandust. Luăm pe aici să vă arăt unul nebobinat. Hai că am scos din cutiuțele mele. Da, acestea sunt toroidale, am destul de multe, așa că nu e nicio problemă. Puteam să pun mult mai mic, e adevărat, dar din păcate nu am. Am unele mai mici, dar tipul toroidalului nu e ce am eu nevoie. Oricum e bine și așa. Frecvența de tăiere în cazul acesta este de 0,65 kHz, adică aproximativ 650 Hz. Iar filtrul LC va încăpea foarte bine în zona aceasta. Parcă zici că ar fi fost făcut pentru el. Inductorul aici, condensatorul în zona asta, lângă portul USB.
Am efectuat niște decupări, am tăiat traseul de aici, practic zona asta reprezintă plusul și zona asta minusul. Aici o să punem inductorul, condensatorul, o să lipim minusul de aici, plusul aici și o să facem strap de aici până aici. Să punem inductorul, ce bine vine în zona asta, și condensatorul electrolitic în dreapta. Tăiem terminalele un pic mai târziu. Curățăm puțin cu alcool izopropilic. Așa. Să măsurăm riplul. După adăugarea filtrului LC trece jos pe ieșire. Prima dată în gol. Să vedem la 1 amper. Opa, avem un semnal sinusoidal. La aproximativ 900 Hz și 1 volt vâr la vârf. Asta e o oscilație. Să vedem și la 2 amperi. Și oscilația dispare. Ceva nu-i bine. Să vedem din nou la 1 amper. Și în gol. Se pare că riplul măsurat de prima dată nu era de fapt cel real de comutație, ci riplul de buclă, denumit de fapt burst mode. Și cumva, utilizând un filtru LC cu inductor având inductanța așa de mare, 87 microhenry, împreună cu un condensator de 680 microfarads, a intrat în oscilație de joasă frecvență, la 800-900 Hz. Dar între timp m-am documentat, iar inductorul din filtrul LC, în cazul celor cu burst mod, nu trebuie să fie mai mare de 22 microhenry, deci e clar că am exagerat. Nu mai stau să rebobinez toroidalul acesta, pentru că am deja câteva inductoare de 10 microhenry, cumpărate mai de mult de pe TME. Curentul lor de saturație este de 3 amperi, aici e curentul maxim de operare în siguranță. La 10 microhenry, cu un condensator de 680 microfarads, frecvența de tăiere va fi aproximativ 2 kHz. Trebuie să țin minte faptul că acela e riplul de buclă și nu este riplul real de comutație. Din nou să măsurăm riplul, după ce am înlocuit acel inductor. Sper că de data aceasta am scăpat de acea oscilație. În teorie am scăpat, dar să vedem dacă în practică este așa. Da, prima dată în gol. Ăsta e burst mod, 120 mV vâr la vârf. Oricum e mic, e neglijabil. Să vedem la 1 amper. Avem un riplu superb, e bine. Față de cum era înainte, e foarte bine. Deci 80, aproximativ 80 mV vâr la vârf, la 1 amper. Să vedem la 2 amperi. 120 mV vâr la vârf. Foarte bine. Din nou la 1 amper. Și fără sarcină. Hai să creștem din 100 în 100 de miliamperi. 100 miliamperi. 200. 300, 400, 500. Da, e clar, am rezolvat problema. Duce aproape de 2,4 amperi. Să scoatem dioda Schottky, o să vedeți de ce imediat. Gata. Așa. Ce diodă e? Au pus SR5100. Da, am căutat datasheet-ul acestei diode Schottky, iar căderea de tensiune e destul de mare pe ea. 0,85 V, 850 de mV. Bineînțeles, la un curent maxim instantaneu de 5 amperi, pe durată foarte scurtă de timp. E diodă de 3 amperi, nu? Parcă. Nu, de 5 amperi. Eu o să pun altă diodă Schottky. Unde o am pe aici? Unde o am? Am găsit-o. Am mai multe, de fapt. Am cumpărat un set. E SB340. Aceasta are căderea de tensiune pe ea mai mică. Bineînțeles, e în funcție de curent, logic. Și la 3 amperi cea de față. De 500 mV la 3 amperi.
Hai să testăm dioda Schottky care a fost în acel încărcător SR5100, iar apoi vom testa și SB340 care o va înlocui pe SR5100 la 1 amper. Avem o cădere de tensiune pe ea de 587 de mV la un curent de 1 amper. Asta înseamnă o disipare termică pe dioda Schottky de 582 mW. La 2 amperi 642 mV. Hai să testăm și SB340 la 1 amper. Avem aproximativ 419-420 mV. La 1 amper asta înseamnă o disipare termică de aproximativ 420 mW. Asta înseamnă mai mică față de SR5100. Hai și la 2 amperi. Deci, din punctul meu de vedere, merită înlocuirea acelei diode Schottky cu una care are căderea de tensiune mai mică, deoarece asta înseamnă o disipare termică mai puțină. Diodă Schottky lipită. Între timp am pus pe ieșirea USB un LED verde în serie cu un rezistor de 510 ohmi pentru a limita curentul. În plus am pus și tuburi termocontractabile pentru a izola electric. Apoi am introdus și lipit pe cablaj LED-ul împreună cu rezistorul. Și așa a ieșit. Nu e chiar estetic, dar pentru mine contează să fie funcțional și bineînțeles să nu fie periculos de utilizat. Să introducem în sfârșit kitul în această carcasă. E bine acum. Cam asta e. Bineînțeles și capacul. Să alimentăm, să vedem cum se vede. Stingem lumina. Ideea e să știu când este alimentat acest încărcător. Stingem și lumina de sus. Ups, am atins. Oprim alimentarea încărcătorului. A trebuit să stingă LED-ul în orice moment. Hai mă. Da. Alimentăm. E în regulă, să vede puțin așa, dar nu e nicio problemă. Să facem și un ultim test, deși știți din clipul anterior cât curent, ce putere poate duce. 1 amper, 1,5, 2 amperi, cam până în 2,4 amperi, ca să fie cât de cât ok, 2,3 amperi, 2,3 spre 2,4, nu mai mult, la 5 volți. El poate oarecum și quick charge, între ghilimele, încărcare rapidă. Un moment să introducem triggerul la 9 volți. În principiu e limitat până în 12-13W. Cum se apropie de 12-13W, începe să limiteze. Asta am observat eu. Și la 12 volți. Da, deja scade prea mult. Da, 1,1 amperi. Chiar mai puțin. 1 amper. La o 12 volți, 1 amper. 1 amper și un pic. Deci puterea maximă ar fi de 12-13W. Nu prea cred. Mai mult spre 12W. Să tragem și concluziile. Fără nicio modificare, la 5 volți, la 0 amperi, 600 de mV vâr la vârf. La 1 amper, 800 de mV vâr la vârf. La 2 amperi, 1 volt vâr la vârf. Iar apoi, după ce am înlocuit condensatorul electrolitic clasic de după dioda Schottky redresoare cu un condensator electrolitic cu polimer, s-a îmbunătățit destul de mult în gol ripple-ul. În loc de 600 de mV avem 240 mV. La 1 amper a mai scăzut puțin, nu foarte mult, la 2 amperi puțin, însă după ce am adăugat filtrul LC pe ieșire, trece jos, bineînțeles că am pus un filtru mult prea mare inițial, acesta, și mi-am dat seama că, de fapt, căutând și pe internet, că încărcătoarele, sursele SMPS care au acel burst mod, nu poți crește la infinit inductorul. Deci trebuie să te limitezi până în 22 microhenry. Așa că am pus un inductor, nu l-am aici, ați observat de care, de 10 microhenry, cu încă un condensator de 680 microfarads, cu polimer, că e mai bine, iar ripple-ul s-a îmbunătățit foarte mult. În gol avem 120 mV vâr la vârf, la 1 amper 80 mV vâr la vârf, iar la 2 amperi 120 mV vâr la vârf. Foarte bine.
consider că aceste îmbunătățiri chiar au meritat. Și în plus, extrem de important, am înlocuit acel condensator dintre primar și secundar. Era acesta de față, de 2,2 nanofarazi la 1 kV. Însă, în cazul acela, trebuia de fapt un condensator ceramic în clasă de protecție Y1. Acelea de fapt neintrând în scurt în momentul când se defectează. Foarte important, că altfel te trezești cu tensiunea de la rețea pe ieșirea USB. Am inspectat cât de cât mare și transformatorul în primul clip, l-am desfăcut, l-am inspectat și pare în regulă, nu pare să se atingă înfășurarea primară de secundar. Cam mai să termină clipul de astăzi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!